Ce treabă ai tu cu gagica mea? Salut, scuze, sunteți împreună? Da, Da, Ok, că la 100 aveți încredere unul în celălalt. 100%. maxim. Ok. Nimic de ascuns. Ok, vă propun să faceți schimbul de telefoane și să ne uităm în ultimele mesaje de pe Insta, să vedem dacă găsim ceva. Sigur. Total de acord. Total de acord? Da. Bă, că băiatul e în vene. Ok, faceți schimbul de telefoane. Ne uităm prima dată la el în telefon că e băiat. Bă, văd Angelica. Cine e Angelica? A, dar e o fată, o stat la mine 2-3 zile, am făcut niște teme, n-ai treabă. L-ați făcut teme, da? Stai. E o fată ce a stat la tine 2-3 zile de ați făcut teme? Da, Păi și cum, 2-3 zile? da, mi se pare normal. Vă vi se pare normal? Omule, ești terminat, ești nebun? Cum adică o sta la tine 2 zile să faceți teme? Ce ați făcut 2 zile? Dar fix acum am vrut să zic. Teme, am stat. Da, teme. Ok, în fine, discutăm apoi de treaba asta, ne uităm la ea în telefon să vedem dacă găsim ceva. Bro, văd varvarii. Cine sunt cei varvari? Colegul meu de bancă. Așa zici? Da. Ai zis că stai cu o fată în bancă. Ce ai? Ești nebun? Colegul tot de bancă? Da. Ce spui, bro? Dacă tot e colegul tău de bancă, mă lasă să-l sun. Păi, nu. Hai să-l sunăm. Dacă tot n-ai nimic de ascuns. Bine, Îl sunăm? te-l sunăm. Bine, fraților, îl sunăm în timp real pe fratele nostru varvarii să vedem cine este de fapt. Alo, tu ești varvarii? Da, eu, se. Ce treabă ai tu cu gagica mea? Dar ce treabă ai tu cu Maria? Păi cum adică, bă? Păi tu Păi vii și am ieșit și... și eu cu o dată la sub cu ea. Ce? Care-i treaba? Da, și am zis că sunteți colegi de bancă, nu? Numai o Ce dată să ați nu, ieșit. Numai o dată ați ieșit, nu? Na, și ce? Păi, nu ți-o zis, n-ai aflat, avem și poze pe Instagram. Doar ai văzut. Dar de parcă mult îmi pasă ce are. Vrei să ne întâlnim atunci?